Dona Alba de Gip Mihăiescu. Seria 1. Început de drum. Succesul este neapărat în sfârșit de drum. Inutil și grotesc să-mi închipui la 40 de ani că voi mai întâlni altul, mai ales că nu mă pot plânge. Am luat tot ce mi-a plăcut, totul. Merele fermecate, fără să curăț pomul de omizi, aripa reginei furnicilor, fără să-i saluez alaiul de nuntă, lădița vrăjită a Sfintei Vineri, fără să-i slujesc, și mioarele baciului moldovean și nimbului fantastic, lăsându-i viața, deși destinul lui era moarte. Dar începutul? Care a fost începutul de drum? Nașterea. Nimic mai comun. Scheletul moral modelat de bietul tata, doctorul aspru din Zăreni, mic burghez din provincie? Mihai, să nu minți, să nu furi, să nu răvânești la bunul altuia. Mihai, virtutea, unoare, te schimbă. Aiure, cum am fugit de acasă la 16 ani, a trebuit să dau cu piciorul celor 10 porunci ca să supraviețuiesc. Ce știe lumea să spună unui adolescent? Mihai, muncește! Muncește! Mihai, bea-mă pâine. Azi plâng eu, mâine tu, bea-mă pâine. Și atunci, clipa aceea tulbure când am hotărât să înfrunt zeii, pornind cu stângul pe front, Asta-i, Mihai, dacă-ți place. A murit și Vasile. Cei curajoși mor repede. Dar fricoșii? Și ei mor. Și ceilalți mor. am plecat pe front soldat și m-am demobilizat sub locotenent. Scăpasem neatins. Și după aceea, la facultate, student, la examene. Mi-am pus trese false de rănit și am trecut rânjind pe sub nasul somităților universitare. Și iată-mă avocat. Când am început drumul, deci? Când am scăpat din război și puteam să devin orice, singur pe lume, reformator sau conservator, vizionar sau vagabond pe mări și oceane? Când am întâlnit-o pe ea, pe Alba, icoană care mă biciuia cu imaginea unei lumi stelare? Când am aflat că este soția mult mai vârstnicului urmaș de domni și maestru al barei George Radu Șerban? Când am hotărât să-i o smulg cu orice preț? Mihai, ăsta-i țelul vieții tale, Alba, o femeie. Nu pricep nimic, tată. Nu e o femeie, e o lume poleită la care m-am uitat prin gard ca un cerșetor. Cred că mi-am ales drumul de mult în copilărie, când am auzit urletele lupilor pe dealurile de la Zăreni și le-am răvnit cruzimea. Urletele lupilor flămânzi și ploaia mi-au bântuit totdeauna singurătatea. Am întrebat adesea ce s-ar fi ales de mine dacă aș fi plecat atunci urechea la behăitul mieilor sau trilurile privighetorilor. Războiul ne-a zvârlit în stradă bătându-ne fals pe spate. Generație pierdută, fără trecut și viitor. Care a fost deci începutul de drum?
dumneavoastră? Cu maestru George Radu Șerban aș dori. Cum vă numiți? Mihail Aspru. Nu cred că v-am mai auzit numele pe la noi. Să sper că nu e un impediment. Evident. Vă rog să poftiți. Da. Bună ziua. Bună ziua. Pe mine mă căutați, presupun. Pe tine, dragă. Domnul se numește Mihail... Avocat Mihail Aspru. Exact, Aspru. Dragă George, cred că... Mulțumesc, Raul. Domnul Aspru o să-mi expună singur doleanțele domniei sale. Evident, mon cher, mai ales că eu... Vă ascult. Vă mărturisesc că nu știu cum să încep. Pentru un avocat, un confrate, asta e o floricică de stil, nu? Sunt un avocat foarte proaspăt. Abia ieri mi-am luat licența și m-am înscris în barou. Slavă Domnului! Am bănuit o clipă că v-a trimis vreun adversar pentru stingerea procesului sau pentru un aranjament de culisă. N-aș veni niciodată cu asemenea misiune, din convingere că dumneavoastră vă repugnă orice fel de aranjament. Deci, obiectul vizitei? Voiam să vă rog, să vă propun să mă primiți ca secretar. Eu trebuie să plec, dragă George, așa că... Au revoir. La revedere, Raul. La început aș lucra fără salariu. Lăsați asta. Trebuie să recunoașteți că cererea dumneavoastră este cel puțin neobișnuită. Cine sunteți, de fapt? Un provincial care a dus câțiva ani o viață plină de aventuri, de origine destul de joasă. Orfan. Părinții mi-au murit în timpul războiului. Mi-am terminat studiile după demobilizare. Iertați-mă, nu asta voiam să știu, ci motivele pentru care doriți să colaborăm. V-am urmărit pledoariile, procesele, sistematic, de 2 ani. Numai atât? M-am convins că sunteți un mare avocat, desigur, cel mai mare, și că aș putea învăța enorm în preajma dumneavoastră. Înțeleg. Aprecierea mă onorează, dar, din păcate, activitatea mea este destul de unilaterală. Mă ocup aproape exclusiv de procese de succesiune, de diferende agrare, adesea plicticoase. Niciodată nu-s plicticoase. Toate pledoariile dumneavoastră au ceva comun, o unitate de atitudine. Luptați cu eroism și inteligență pentru apărarea aristocrației românești, care a cam uitat să se apere în fața valului de parveniți și ciocoi. Domnule, ați intuit ceva. Numai că, evident, lucrând la mine ar trebui... Desigur, ar trebui să-mi combat propria clasă, luptând pentru reînvierea puțin probabilă a trecutului. Țelul este nobil, mi l-aș dori din suflet. Am admirat întotdeauna linia dreaptă pentru ea însăși. Da. Bine, domnule, accept. Poți rămâne la lucru chiar de azi. Mai aveți vreo problemă de ridicat, domnule Aspru? E preferabil să situăm de la început viitoarea noastră colaborare pe baze cât mai clare. Nu, voiam să vă mulțumesc. Mă bucur că m-ați acceptat drept ucenic. Vă asigur că eu nici n-am nevoie de salariu. Doresc extrem de mult să devin un bun specialist și sunt convins că... Salariul dumneavoastră pentru început va fi de 10.000 de lei pe lună, plus eventualele cheltuieli de reprezentare sau deplasare în provincie. Urmând să reexaminez problema drepturilor dumneavoastră bănești peste 3 luni. E prea mult. Vei munci mult aici. Să spun drept, îmi trebuia un om ca dumneata. Celălalt secretar, domnul Raul Ipsilanti, cu care vei colabora, nu mai prididea cu treaba. Vă asigur că voi munci din toate puterile. Acesta va fi biroul dumitale. Citește dosarul Carapacea. Cred că e necesar să pleci imediat în Moldova după niște atestări. Războiul a distrus multe acte. S-au prăsit în soi de șacal ai hârtiilor arse, duhuri rele născute din nimic și care ajung azi la putere.
Sper că vă simțiți bine aici, domnule Raul. Desigur, dragă, de ce nu? Și am avut o idee trăznită. Sunteți probabil învățat cu altă lume, cu altă atmosferă. De știi cum mă calcă uneori pe nervi. Da. Se satură omul și de icre negre. Nu? Ce ziceai că sărbătorim azi? Încheierea perioadei de probă. Da, au trecut 3 luni de când lucrez la maestru George, alături de dumneavoastră. Așa-i, dragă, uitasem. Trebuie să recunosc deschis, domnule Aspru, că George are flair, are ochi buni. Te-a cântărit foarte exact atunci, la început, dintr-o privire și 3 vorbe. Sunt un tip simplu, marfă ieftină, băiat de prăvălie cu merlați și frunte îngustă. Da, nu, dragă, nu, nici de cum. George și-a băgat în casă un butoi cu dinamită. Mă măguliți. Nu. Deloc semeni cu un... de la... cum îi zice... de pe stema Moldovei. Bou. Nu. Zimbru. Deocamdată nu ești periculos, pentru că n-ai un plan precis. Așa cred. Dar când o să ai unul, vai de cel care ți-ar sta în drum. Eu în niciun caz. Sper să nu fie nici George. Sal, băiete, Da, vă rog. încă o sticlă de asta. Imediat. Dar cum puteți crede una ca asta? Pot. Îi sunt atât de obligat încât nu m-aș putea plăti nici slujindu-l toată viața. Un duel cu tine ar fi altceva decât duelul facil cu Tudor Buzescu. Un duel oratoric? Nu, prostii burgheze. Scuză-mă. Un duel cu martori, pistoale, o pădure și un mort întins pe iarbă în zori. Roman. Dacă vrei. Vinul dumneavoastră. Mulțumesc. O dușmănie seculară de familie pe care a plătit-o cu viața Tudor, strălucitorul, distinsul Tudor Buzescu, idolul lumii bune, tânărul, frumosul, generosul Lord Byron balcanic. Da, asta a fost. S-au duelat din cauza doamnei Alba? Mi se pare că mă tragi de limbă. Nu. Nu, dragă, nu. Un incident oarecare de club. Varmea Alba e deasupra oricăror bănuieli. Dar nici nu m-am gândit. Ba, te-ai gândit, drăguțule, te-ai gândit. Când o femeie splendidă ca ea are un soț mai în vârstă cu 20 de ani... Domnul George este o personalitate. Păcat de dumneata, Mihai. De ce? Nu înțeleg. Femeia a divorțat de logică încă de pe vremea Evei. Dacă nu-l iubea, nu se căsătorea, nu? Singur ați spus-o. O femeie atât de frumoasă putea lua pe oricine. Da. Tot ai să afli trăind în casă. Acum 6 ani, noi, familia Ypsilanti, am pierdut întreaga avere. Tot în urma unui proces răsunător. Ne-a apărat George. S-a luptat ca un leu, dar totul a fost zadarnic. Eu am păcat cu gândul, am suportat sărăcia. Varmea nu. George a reprezentat o soluție pentru ea. Folositoare înfrângere. Am totuși impresia că se înțeleg că doamna Alba e fericită. Fiindcă zâmbește? Cam simplu. Niște oameni atât de fini. George s-a legat aici de toate treburile astea bogățești. Procese. La început l-am aprobat. Își apăra neamurile. Acum îl pasionează meseria. Poate și câștigul. Se gândește la ziua de mâine ca un cârciuman. E un jurist genial. Iar ea
și-ar dori Nisa și Lisabona și Veneția. E născută pentru lumea mondenă. Domnul cu ocupațiile lui o lipsește de multe. Da. Bănuiesc că dumneavoastră le-ați văzut toate tentațiile astea. Ați călătorit mult? Am umblat, drăguțule, după soare, peste tot, în Europa și America. La Rio de Janeiro au cocoțat pe munte un Iisus imens de piatră. De desubt e un golf azuriu și Copacabana, plaja de aur, femei cu părul mătăsos, naiade. Rio l-am văzut și eu acum 10 ani. Da, 10 ani. Serios, domnule Aspru? Eram mus, ucenic marinar pe un vapor italian. Pe Iisus l-am văzut, da, uriaș, într-adevăr, copleșitor. Eu care voiam să te surprind cu ceva. Nu mi-a mers. M-ați surprins destul și așa. Da. Familia Ypsilanti sărăcită dintr-o dată de un proces oarecare. Norocul e capricios, domnule Aspru. În aria noastră balcanică, averea și legea sunt ale celor care țin spada în mână. Spada? Adică puterea. Aha, da. Încă un chil, băiete. Imediat vine. Îl meriți, domnule Raul, chilul ăsta. Ziceai că nu-s periculos cât timp n-am un plan. Dar dacă l-am, niște idei. Procesul Ypsilanti e atât de util boierului George și ca rezervă dorința reprimată a doamnei Alba de a călători, de a vedea lumea, de a trăi monden ca cei din clasa ei. Sigur, planul îmi va cere câțiva ani din viață. Dar ce contează câțiva ani? Hamalul știe să aștepte. Ați ascultat scenariul Început de drum, seria întâia din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gib Mihăiescu. În distribuție: Gheorghe Dinică, Fori Eterle, artist emerit, Mircea Șeptilici, Nicolae Antoniu, Vasile Florescu, Mircea Medianu, Nicolae Crișu, Chiriță Dumitrescu, Pompiliu Rădulescu, Gheorghe Pufulete, Paul Nadolski, Cornel Elefterescu. Regia de studio Crânguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit. Dona Alba de Gib Mihăiescu. Seria a doua, Procesul pierdut. După o adolescență aventuroasă, Mihai Aspru, fiul unui doctor de provincie, se prezintă ca voluntar și luptă în primul război mondial. Lăsat la vatră cu gradul de sublocotenent, Mihai, care și-a pierdut ambii părinți în război, se hotărăște să devină avocat. O întâlnire întâmplătoare cu Alba Ypsilanti, soția marelui avocat și descendent domnesc, George Radu Șerban, îi schimbă cursul vieții. Îndrăgostit de Alba, Mihai reușește la terminarea studiilor sale juridice să devină secretarul maestrului Șerban.
El se împrietenește cu celălalt secretar, Raul, vărul Albei, de la care află că familia Ypsilanti și-a pierdut averea într-un proces. Mihai bănuiește că maestrul George a premeditat pierderea acestui proces pentru a o sili pe Alba să se căsătorească cu el. Mihai este hotărât să redeschidă procesul, eliberând-o pe Alba și câștigându-i astfel dragostea. Dragă George, o vorbă. Te ascult, Raul. Eu nu contez, dar tu trăiești după o anumită scară a valorilor, precisă și definitivă. Evident, evident. Și ce-i cu asta? Va trebui să o schimbi. Noul tău secretar, domnul Mihai Aspru, nu are loc pe scara ta, e prea strâmtă pentru el. Recunosc, Raul e un bun executant. Adică un simplu vechil? Nu, dragă, George, nu-ți trage pătura pe ochi. Domnul Aspru e o forță. Are putere de muncă. Ferească Dumnezeu să-și închipuie vreodată despre mine sau chiar despre tine că i-am fi dușmani. Gelos, Raul? Să știi că poate câștiga orice răfuială și orice proces. Aha. Vrei să spui că ar fi putut câștiga și procesul vostru? Al tău și al Albii? Nu, George, nu. Ce-ți trece prin minte, dreaptă? Sunt foarte mulțumit de el, Raul. Îți convine? Lovește în locul tău. Dur, decisiv, fără cruțare. Iar tu poți apare la bară ca un dresor de tigri cu mișcări elegante. Ana, cunosc povestea. La un moment dat, tigrul uită de civilizație și își mănâncă dresorul. Da, consideră că te-am prevenit, dragă George. Iată-mă rol de Casandră cu chelie și idei fixe. Inteligentă înfrângere, maestre George, în procesul Rossetti Ypsilanti. Austria s-a întins peste Europa pierzând toate războaiele timp de 200 de ani. Ai pierdut la bară și ai câștigat în dormitor. Nu te judec, patroane, merită. Iată-mă soldat al Ypsilanților. Dona Alba, cum mă vei privi când îți voi reda averea strămoșească? Pentru că o voi câștiga cu orice preț. Mă vei privi ca ieri cu dispreț? Dispreț? Exagerați, domnule. Cum vă cheamă? Cereți cam mult. Dumneata nu existi. Poate în altă parte să reprezinți ceva. Acolo unde fruntea îngustă și umerii lați sunt socotite valută foarte. În lumea zarzavagiilor și peticarilor. Din mâinile astea bătătorite vei primi două libertăți. Banii care să-ți asigure lustru, glanțul și poza adevărată a lui George, neretușată. Prea nobilul urmaș de domn. Rudimentar, primitiv, obicei de slugă. Să te visezi în scaunul stăpânului. Utilă slugă, doamnă, și scumpă. Nu vei putea plăti cu un zâmbet. Așteaptă. Prețul ești dumneata, cu trupul, cu ochii. Voi fi pentru dumneata singura voce într-o lume mută, singura oglindă într-o lume oarbă, cu orice preț. Sunt surprins, domnule Aspru. Unghiul din care a atacat în procesul Goran... Iertați-mă că mi-am permis. Dumneata să mă ierți. În fond ai avut dreptate. Ei, atunci, dragă, e în ordine. Lui Dumnezeu îi place clemența, nu? Se spune chiar că te iartă și pentru păcatul de a ierta în locul lui. Raul, nu mai ești copil. Dacă o iei așa, nu mai sunt nimic. Ce te amuză, Raul? Mă amuză că domnul Aspru are talent. Norocul lui că nu-mi seamănă. Știu că nu se poate, din păcate. Se pare că m-am înșelat în procesul ăsta. Tu? Îți dau mână liberă, domnule Aspru. Vă asigur că vom câștiga. Sper. Bună ziua. Bună ziua. George nu scotea mai mult decât remiză în procesul Goran. Se poate câștiga. E o zi mare pentru dumneata, Mihai. Bem de seară un pahar în cinstea ei? Bem, de ce să nu bem?
Dacă nu-și vâră dracul coada. Dracu? E un amărât care umblă după sufletele babelor nemăritate. Crezi? Da. Uite, nu se poate spune despre mine că sunt o babă nemăritată. Dar când dau de o femeie puțin vulgară, cu părul lung și mătăsos... Bonjour, Raoul! O, tu, voicuța, bonjour, ma chérie. Mă temeam că e vreun client reumatic. Am trecut să te văd. Foarte drăguț din partea ta. Numai pe mine? Ba și pe dumnealui. Prezintă-mi-l, ce mai aștept? Da, domnul Mihai Aspru, domnișoara Voicuța Brănescu. Încântat, domnișoară. Am auzit multe despre dumneata. Și ai vrut să te convingi? Da. Ferește-te, domnule Mihai, chiar dacă nu te temi de diavol. Nu vă temeți de Mefisto, domnule Aspru? Poate nu l-ați întâlnit încă. L-am întâlnit sub fel de măști. Și semăna vreuna cu mine? Glumiți, ce să caute diavolul în familia Brănescu? El nu-și face iluzii. Adică? N-are nicio șansă printre bogați și puternici. De aceea umblă după cei săraci și slabi. Mi s-a spus mie că sunteți puțin filozof. Și ce mi s-a mai spus? Așa, că sunteți un maestru în devenire și că nu o să o refuzați pe fetiță ca Voicuța, care vrea să vă cunoască și vă invită la masă. Nu te juca, ma chérie, cu domnul Aspru, n-o să-ți meargă. Îți arzi aripioarele. Ar fi pasionant, știi că mă plictisesc. Slabă nădejde să reușești să vă distrezi. Dar de ce un avocat atât de spiritual? Nu sunt spiritual, domnișoară. Îmi permit unele glume cam rudimentare cu adversare. Atunci socotește-mă adversar. S-ar putea să te lovească. Ursul rău a zdrobit fluturașul. Vai, domnule Aspru. Te aștept la 5 la Ricky Bar. Am chef să dansez. Vedeți, eu trebuie să... Domnule Aspru, te costă capul. La revedere la 5, pa! Cred că trebuie să amânăm cheful de diseară. Eu prefer să amân dansul. Nu te pripi. Tovărășia mea ți-aduce numai 2 glume și eventual un sfat inutil. A domnișoare nici atât. E realmente bogată, Mihai. De ce mi-o spuneți? Cred că te interesează. Nu te supăra. Sau că ar trebui să te intereseze. Raul. E și drăguță. Păcat că are părul scurt. Ce modă stupidă, Doamne! Mă dor piciorușele. Da, am dansat prea mult. Așa e că te dormi pe tine? Nu, deloc. Urs, hotentot și japonez ce ești. Confuzie, Voicuța. Japonezii sunt oameni civilizați. Ăia, își fac harakiri și își bagă cuțitul în burtă pentru orice flea. Pentru o femeie niciodată. Așa, bun, o să te coste, domnule, în genunchi, să-mi cer iertare aici, în genunchi. Aici, pe calea victoriei? Ai dreptate, nu aici, după undeva. Și m-a înghețat și mânuțele și mi-am amorțit și piciorușele și mă doare și ceava, uite ce subțire. E periculos să-ți descrie anatomia. Cine știe unde ajungi? Ești un rău. Mergem la tine și îmi faci un ceai, vrei? Bine, mergem. Dar să știi că acasă am de lucru. Pregătesc un proces senzațional, uriaș. N-ai să te superi, nu? Ești un ambițios. Un ambițios lipsit de suflet. Poftim! Lucrează, Sisif, dacă găsești că merită. Merită. Dragă Mihai... Ce este, domnule Raul? Iarăși, domnule... Scuză-mă, mi-am propus cândva să respect diferențele. Dar noi ne putem considera prieteni de luni de zile, chiar dacă... Dacă ce? Te-am supărat cu ceva? Nu chiar supărat, să zicem surprins într-un mod neplăcut. Zău, că nu mai știu vinovat. Mă învățasem cu micile noastre scapade nocturne, Mihai. Uite, Raul, fetișcana asta, Voicuța, mi se bagă în suflet. Da, mi s-a plâns și ea că o neglijezi în ultimul timp, că o eviți. Bine, adevărul e că muncesc foarte mult în ultimul timp. Și înainte munceai foarte mult. E ceva deosebit, știi, o idee.
O idee, Mihai? Exclus, băiete, ești prea practic ca să nu știi că nu merită. Mă rog, atunci să zicem că urmăresc un câștig gras. Da, să zicem. Nu mă crezi, Raul? Bineînțeles, dragul meu, bineînțeles că nu te cred. Dacă ai vâna banii, ai fi pus mâna pe voicuța. Nu, te roade ceva mai profund, o suferință viscerală. Care? Asta nu știu, nici măcar nu bănuiesc. Am senzația că m-ai tras de limbă, Mihai. Da, ai procedat sistematic, difuz. Să mă ia naiba dacă pricep ce te-a interesat realmente în toată vorbăria mea. Să ieșim diseară, Raul. Cunosc două cuconițe vesele și mai am nevoie de niscaiva informații pe care să ți le storc cu perfidie. Da? Scuză-mă, n-am vrut să te jignesc. Iar noțiunea de perfidie nu-mi spune nimic. E o stație oarecare pe șoseaua dintre bine și rău, pe unde se înghesuie prostimea. Atunci vin să te iau, Raul, da? Nu, Mihai. Dă-i un telefon, voicuț, e mai practic. Alo, arhiva? Da, vă rog, ce doriți? La telefon avocatul Aspru, cu domnul arhivar Munteanu. Așteptați o clipă să-l chem. Alo? Vă salut cu stimă, domnule avocat. Domnule Munteanu, era vorba să-mi dai o veste. Știu, dar încă n-am găsit dosarul ăla luat la arte. Cred că n-ai motive să te plângi de mine. Vai, de mine, cum ați fost foarte atent. Atent înseamnă cumva prost în limbajul dumitale? Îmi trebuie dosarul acela repede, mă auzi? Îl caut din continuu, domnule Aspru. Eu te plătesc ca să găsești, nu să cauți. Treceți mâine seară pe aici. Pe mâine seară, la revedere. Hai, ce avocat ciudat ești tu și câtă muncă de noapte faci. Ai venit, voicuța? Da, tocmai la timp. E vorba de procesul la uriaș pe care îl pregătesc. Și cum îți merge? Prost, dar mai am o șansă. Mă rog, un dosar care o să-mi aducă succesul. Și dacă nici asta? Atunci o să te mulțumești cu biata voicuța, care nu e nici atât de înaltă și frumoasă, dar e tânără. Micuță, o păpușică de pluș. Ce vrei să spui? Mihai, și vin la tine de luni de zile ca scufița roșie. Și tu, răule, nici nu vezi piciorușean. La cine făceai aluzie? Cine e rivala ta aia înaltă și frumoasă? Parcă eu mai știu, nu pricep, eu sunt un copilaj. Au! Nu mă strânge așa de mână. O duci bine, Mihai, cu un șef atât de renumit și distins. Un șef cu o nevastă așa de frumoasă. Taci! Sau nu! Tu ești tare. N-ai suporta o femeie despot ca Alba. Ție trebuie o fetiță catifelată așa ca mine. Lasă-mă când îți spun. Credeai că-ți merge așa, eu nu sunt Alba. Adio! Blestemata. A aruncat o vorbă și m-am dat de gol ca un prost. Acum trebuie să o abat de la gândul ăsta, altfel... Iartă-mă. M-am întors. Nu, eu sunt de vină. Tu ești o fetiță dulce și scumpă. Ai observat? Ești singura ființă vie din cele care mă înconjoară. Iubitule, te-a lovit cineva. E silă de toate fantomele astea care și închipuie că trăiesc, că reprezintă ceva. Și eu sunt o fantomă, Mihai. Tu? Tu ești norocul meu, mic și capricios. Vă rog, luați loc, domnule Aspru. Acesta e ultimul dosar Ypsilanti. În sfârșit, domnule Munteanu. Da, vă rog. Scuză-mă că revin asupra unei cerințe. Înțelegi și dumneata că nu e cazul să se afle de investigațiile mele. Mi se spune mutu, domnule avocat. Păi dacă n-aș fi discret, ar trebui să trăiesc numai din leaf. Bine. O să te rog să ai răbdare câteva ore, să studiez tot dosarul. E ultima mea speranță și cea mai mare. Vă fac o cafeluță. Bine.
E în regulă? De necrezut. M-am înșelat. E inutil. George a făcut tot posibil, a luptat într-adevăr ca un leu. Nu e omul care se ducă un joc dublu, fie și pentru mâna albei. E nobil, Doamne. Să mai căutăm, să... Nu, n-are rost. O iluzie, domnule Munteanu. O himeră. Nu vă mai necăjiți. Nu sunteți primul care se înșeală. Acum e momentul să încercați o altă lovitură. După un eșec vine neapărat un succes în meseria asta nenorocită. Și dacă nu-mi doresc alt succes? Teatru, nu vă supărați, stimate domn. Ori dumneavoastră vânați altceva decât toată lumea, a? Ce vânează toată lumea? Bani, glorie, femei. Da. Poftim banii dumitale, conform înțelegerii. Mulțumesc și nu vă lăsați. Îmi spune mie ceva că încă n-ați pierdut partida. Ați ascultat scenariul Procesul pierdut, seria a doua din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gip Mihăiescu. În distribuție: Simona Bondoc, Fori Eterle, artist emerit, Gheorghe Dinică, Mircea Șeptilici, Mariana Mihuț, Gheorghe Oprina, Mircea Medianu. Regia de studio Crenguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit. Dona Alba de Gip Mihăiescu. Seria a treia, Lumea bună. După o tinerețe aventuroasă, tânărul absolvent al facultății de drept, Mihai Aspru, îndrăgostit de Alba Ypsilanti, soția marelui avocat și descendent domnesc George Radu Șerban, reușește să intre în serviciul acestuia ca secretar. Familia Ypsilanti fusese ruinată în urma unui proces pierdut de George. Mihai speră să redeschidă procesul și să-l câștige, eliberând-o pe Alba dintr-o căsătorie pe care o consideră impusă prin pauperizare. Între timp, Mihai devine amantul Voicuței Drănescu, o tânără bogată și capricioasă, care îl introduce în așa zisa lume bună a epocii. Așteptările lui Mihai în legătură cu procesul Ypsilanti nu se confirmă. Din studierea tuturor dosarelor, rezultă că George apărase corect interesele familiei Ypsilanti și că redeschiderea procesului n-ar aduce nimic. Șansele de a câștiga dragostea Albei, inaccesibila soție a maestrului George, par definitiv compromise. Nu cred în noroc și totuși el îmi dă semne, ca un apostol în căutare de prozeliți. Persoagele au năruit o iluzie, prima și ultima. Și Dona Alba s-a cățărat pe o culme inaccesibilă mie, zâmbind cu dispreț. Ce-mi rămăsese? Ceea ce aveam, adică foarte puțin. O slujbă, o garsonieră și o fetișcană cu dințișori ascuțiți și cu vicii în formare, care se va căsători, poate cu mine, poate din dragoste. Și apoi își va oferi aventuri, pasiuni. Dreptul ei ar aduce un nume mare și o zestre mare. Într-o seară, Alba a ieșit la plimbare cu maică-sa, cu Coana Smaranda. Eram în stradă, ascuns după pomi. Pândeam de câteva săptămâni o ocazie, o minune. Îngerul meu se îmbrăcase în negru. M-am strecurat după niște tufișuri. Ce parc ordinar. Ce întuneric. Da.
Nu seamănă cu Versailles. Nu mă mai umili și tu. Parcul murdar. Și randevuul ăsta mai murdar. Rușinea. Sunt cealaltă față a lucrurilor. Sunt femeie, mamă. Ești prințesă. Porți un nume nemuritor. Iartă-mă. Ce prostie. Să trimiți hârtii semnate. N-ai înțeles că orgoliu e doar un scut? Speram să-mi schimb viața. Credeai că alt bărbat înseamnă altă viață? Ce pot ei să schimbe? Cine? Și ce să schimbe? Cucoana Smaranda a rămas de pază, iar din umbră s-a evit o arătare cu plete de poet. Și în loc să mă doară, m-am bucurat, pentru că îngerul meu își pierduse fulgii, devenise vulnerabil. Nu există socul pe care să nu mă pot cățăra dacă am mai făcut-o și altul. Întâlnirea a fost scurtă și castă. Apoi l-am urmărit pe domnul cu plete, în lumina arăta jalnic, o față galbenă, bătrână, hainele lustruite de timp. Numai în umbră arătase bine. M-am ținut după el. Locuiește într-o mansardă sordidă printre studenți și femei cu tarif. Carte de vizită pe ușe. Preda Buzescu. Să fie fratele lui Tudor Buzescu, cel ucis în duel de maestru George? Probabil. Probabil. Și în cazul ăsta patronul s-a înșelat. Tudor și-a acoperit fratele pe acest Preda, iar domnul George s-a liniștit cam devreme. Norocul mi-a răpit un fir, dar mi-a pus în mână altul, mai trainic, decisiv. Nu mai e vorba de un asediu, ci de o substituire de persoane. O treabă ușoară pentru un avocat. Miha, cum ți se pare banda noastră? Să fiu sincer? Nu fi sincer. Evită ridicolul, fii amabil. E un mediu foarte plăcut. Tineri sportivi și fete frumoase. Oh, chiar sunt frumoase? Nu toate, numai cele înalte. Drept pedeapsă-ți dansezi cu Oswald. Și eu să mă odihnesc puțin. Nu, nu mi se aspru. Azi mai dansezi și cu altcineva. Au început fetele să râdă de noi. Bine, n-aș vrea să te compromit. Dansați cu mișto. Bineînțeles, domnule Aspru. Aveți un mare avantaj asupra mea. Îmi știți numele. Lilica Navrogen. Încântat, Lidu. Într-adevăr? Sunt un om deschis, iar dumneavoastră o femeie frumoasă. Credeam că nu mai ai ochi și pentru altcineva, afară de Voicuța. E doar un copil. Da, asta ar fi o notă proastă pentru dumneata. Inocența e compromisătoare la vârsta asta. Noroc că nu te cred. Cum să vă conving? Dacă întrebai când, îți răspundeam mâine la 5 la Comana Bani. Scuzați-mă, Doamne ferește. Am spus cum? Hai, voiam să spun când. Da? O să vii cu Voicuța? O să vii cu Oswald? Domnule Aspru, o clipă, te rog. Vă ascult. Îmi plac situațiile clare. V-am supărat cu ceva, maestre? Nu, Doamne ferește. M-ai surprins extrem de mult în recursul de ieri de la curte. Ai intuit perfect fisura din dosarul oponenților. Ar fi trebuit să vă cer în prealabil acord. Considerați că am riscat prea mult? N-aș putea spune asta. Orice pledoarie e un risc. Argumentarea dumitale inversă, pornită de pe pozițiile părții adverse, le-a compromis ideile înainte de a apuca să le expună. I-a uluit. Dumneavoastră operați cu o logică strictă pe care o stăpâniți perfect. Eu mi-am permis să deplasez dezbaterea pe plan psihologic. Mărturisesc că n-am bănuit de la început talentul dumitale, ci numai puterea de muncă. Sunt bucuros că nu v-am supărat. Mă întreb dacă nu dorești să lucrezi de acum independent. Ești foarte apreciat, ai câștigat foarte bine. Nu, maestre, vă rog. Vă asigur că o să mai am mult timp nevoie de îndrumarea dumneavoastră. Nu sunt decât un începător. Cum dorești. Colaborarea cu dumneata mă avantajează unilateral, așa că pe viitor vei primi salariul dublu. Te rog să nu protestezi.
E dreptul dumitale. Bună ziua, domnilor. Au revoir, George. Ce părere ai? Te felicit, dragă Mihai. George e un tip corect, ostentativ corect. Maestru e un om cu totul deosebit. Îmi impune. Numai atât? Curios este altceva în treaba asta. Eu, dragă Mihai, am un al 6-lea simț. Nu știu cum să-l numesc, nici măcar cum să-l prezint. Anticipez întotdeauna primejdia. Mașina care încă nu se vede, dar ar putea să mă calce. Cărămida care stă să-mi cadă în cap. Omul care se pregătește să mă lovească. Sunt convins că aș putea circula printre ceilalți cu ochii închiși și urechile înfundate cu vată. Nu mi se pare neobișnuit. Curios este că acum dispozitivul meu interior de alarmă indică primejdie pentru vărul meu, George Radu Șerban. Era absolut necesar să mă informați și pe mine de aceste presimțiri? Nu văd rostul. Scuză-mă, nici eu. Te-am supărat? Nu, dar am și eu propriul meu sistem de avertizare. Așa. Care îmi spune că mă socotești, nu pricep de ce, primejdios pentru casa asta. Nici nu m-am gândit. Ba da, domnule Raul, te-ai gândit. Înțeleg. Bănuiești în mine o invidie nedemnă față de evidentul dumitale talent de avocat. Am și motive să o bănuiesc. Nu e cazul, dragă Mihai, nu. Un om ca mine nu va putea fi niciodată util ca dumneata. De altfel, foarte curând voi pleca definitiv din țară. Mă stabilesc la Paris, unde încep o afacere mare cu câini de rasă. Și atunci? Îmi par prea inteligent pentru... Pentru mediul din care provin. Cam așa ceva, iartă-mă. În casa asta numai dumneata mă socotești inteligent. Nici de cum, dragă, nu. Aseară la masă, George ți-a prezis un viitor strașnic. Credeam că domnul George nu discută problemele profesionale în familie. Da, așa e, da. Ieri l-a entuziasmat. Chiar și oamenii cei mai elevați au în ei snobismul de a-și închipui că descoperă talente. O fi plictisit-o pe doamna Alba. Nu. George vorbea foarte convins. Până și vară mea, da, înțelegi, care nu dă atenție la astfel de... Vreau să spun, care e absentă când se vorbește de treburi care nu o privesc direct, a ascultat cu atenție. Iar maică-sa, Tante Smarand, chiar s-a interesat de dumneata. Trăiesc clipe mărețe. Câte onoare. Sigur, e un mare succes pentru dumneata că ea, Alba, a ascultat. Da? Eu o cunosc foarte bine. Trebuie că a fost în vorbele lui George ceva care a impresionat-o. Dar ce? Dracu știe. Convingerea cu care a vorbit, și asta e prea puțin. Da. Cred că am găsit. George începe să te socotească un om de care trebuie, vrând nevrând, să ție seamă. Nu, e nobil și se comportă ca atare. Da, nu se poate tăgădui. E nobil. Descendent voievoda, fără nicio îndoială. Deși, în sfârșit, legătura cu Basarabii nu e destul de clară. Originile șerbanilor nu trec de 3 secole și jumătate. Urmași de domni pământeni, viteji, respectabili din punct de vedere istoric, toate bune. Mă rog, da, ca oameni. Păstrează tarele rasei lor. Cum să spun, grija asta pentru ziua de mâine e nițeluș, borgheză. Când ați pierdut averea în procesul Ypsilanti, nu te-ai gândit la ziua de mâine? Deloc, dragă Mihai. Ziua de mâine mă poate interesa numai dacă mă oferă noutatea unui meci senzațional, a unui artist renumit sau conferențiar și cel mai mult a unei expoziții de câini. George e nobil când luptă să salveze marea proprietate, da? E burghez când își ia în serios meseria ca atare și câștigul, banii. E o meserie pasionantă, Raul. Este o profesie nepotrivită pentru soțul Albei Ypsilanti. Avocatura îl leagă pe George de București și împiedică o femeie superbă să-și împartă anul între Nisa, Saint Moritz, Biarritz sau Lisabona.
Biblia poruncește femeii să-și urmeze bărbatul la drum, dar nu-i spune ce trebuie să facă dacă acesta stă pe loc. Din punctul de vedere al Tatălui Ceresc, doamna Alba e liberă. Da, evident, doar nu-i nevasta dumitale, îți dă mâna, nu? George însă e de altă părere și e foarte gelos, chiar dacă nu pare. Maestru gelos? Are motive? Femeia e o proprietate efemeră, prietene. Duelul acela cu Tudor Buzescu... Da? Mă rog, probabil că te plictisesc. Sunt sigur că în casa asta vei ajunge la succesul pe care îl dorești și îl meriți. Prietenia pe care mi-o arăți este foarte măgulitoare, Raul. Mărturisesc că sufăr de complexul originii mele inferioare și nu mă așteptam. Îți sunt foarte recunoscător. Nu, să nu ne emoționăm prea tare. Suntem bărbați și nu suport efuziunile. Am fost ridicol, nu? Camaraderia e o iluzie literară, dragă Mihai. Suntem lucizi. Nu ni se potrivește. E o chestiune de circumstanță. Sărut mâna, doamna Alba. Bună seara, domnule avocat. Bună seara, domnule... Domnul Aspru, dragă. Aveți un nume predestinat, care vi se potrivește. N-ar fi trebuit să-l uit. Face parte din lucrurile cu care ne naștem, doamnă. Și dacă v-ar fi întrebat, ce nume alegeați? Peregrinările mele din adolescență m-au învățat că numele nu contează. La nivel inferior, bineînțeles. Ați călătorit mult, domnule Mihai? Probabil că ați umblat mult prin țară. Am umblat prin lume, maestru. Da? Am văzut Mediterana, cu tot ce-i pe acolo. Și Monte Carlo? Nu, doamnă. Marsilia, Pireu, Alexandria, Beirut, Alger. Da. Știți, am călătorit ca marinar. Pe urmă Atlanticul, Rio de Janeiro, Azorele, Buenos Aires. Îmi plăceau țările calde, unde toată lumea umblă în haine ușoare și dispar diferențele. E cam simplu. Asta am aflat mai târziu. Nu știam că vă place muzica de operă. Nici nu-mi place, maestru. Nu? De ce, domnule Aspru? E retorică, falsă, enervantă. Urâți retorica? Dacă o iubeam, nu mă făceam avocat. Interesant. Scuzați-mă o clipă. Te rog. Drama femeii de pe scenă, care se sacrifică de dragul iubitului, nu vă spune nimic? Ideea e profund falsă, stimată doamnă. Neadevărată. Femeia nu sacrifică niciodată nimic de dragul unui bărbat. Vorbiți ca un holtei experimentat. Asta și sunt. Câți ani aveți, dacă nu sunt discretă? 30 în curând. Și nu v-ați făcut niciodată iluzii în legătură cu vreo femeie? Iluzii nu. Planuri. Dacă nu vă place opera, de ce ați venit astă seară aici? Ca să vedeți lume? Nu, ca să mă vadă ea pe mine. Adică? Lumea asta de aici, lumea asta bună, va trebui să mă hrănească. Și încă bine, nu oricum. Numele de Rastignac v-ar fi plăcut, domnule Aspru? L-am citit și eu pe Balzac, Dona Alba. Cum ați spus? Dona Alba? Nu sună rău. Ciudat mod de a te adresa soției maestrului dumitale. Scuzați, așa vă spuneam în gând. Conversezi cu mine în gând? Adesea, doamnă. De mult? De câțiva ani. De când am avut norocul să-mi ieșiți în cale. Atunci, când eram încă student. Ghinionul? De ce nu consulți un neurolog, domnule? Lui n-aș avea ce să-i spun. Scuzați. Era consulul Bârsan, dragă, de la Haga. Am pledat pentru el acum 5 ani. Dar ce s-a întâmplat, domnule Aspru? Nimic special, George. L-am întrebat pe domnul cum se face că e singur. Ne-am fi așteptat să-l întâlnim cu vreo femeie frumoasă. Chiar așa, dragul meu. De ce singur? Știam că o să vă întâlnesc aici și
Nu cunosc vreo femeie care să poată fi adusă în fața soției dumneavoastră. Sunteți foarte curtenitor, dar mă tem că exagerați uneori. Domnul n-a exagerat, draga mea. Să mergem în sală. Ne revedem la sfârșit? Nu, eu trebuie să plec. Salut, bună doamnă. Bună seara. Bună seara. Aș dori să vă întreb ceva. Așteaptă o clipă. Ce doriți? Dumneavoastră sunteți proprietaria sa? Eu. Mă cheamă Matilda Sola. Matale, ești de la Percepții? Nu, să vedeți, doamnă Matilda. Da. Aș vrea să închiriez o cameră aici. Am auzit că aveți ceva liber. Sigur, am, cu plăcere. Să vă arăt. Știți, îmi convine cartierul. Pare liniștit. O să aveți vecini liniștiți. Studenta din dreapta învață. Domnul Preda Buzescu e cu minte. Boier mare, a fost cineva. A sărăcit bietul. Numai pe la Duduia Ir mai inițel zgomot câteodată. E vorba de cucoana care a intrat adineauri în cameră? Ce cucoană, domnule, e de-aia știi matale cu tarif. De altfel, femeie fină. Zice că a fost contesă de Ungaria. Mi-a fost milă de ea să o las pe drumuri. Femeie frumoasă, domnule. Te supără că stați alături? Da, de unde, cucoană? Poate ne împrietenim. Și pe urmă fiecare cu meseria lui, cum a dat Dumnezeu. Ți-ai ieșit un sfânt din gură, bine zisești. Dar, matale, ce meserie ai? Mă cheamă Constant Bănicel și-s comis voiajor la agenția englezească. Ia te uită, câștigi bine, mătăluță, nu? Și umblu prin toată țara cu clasa întreia. Uneori o să lipsesc câteva zile, câte o săptămână. Să nu vă speriați. Da, treaba dumitale, dacă plătești chiria înainte, aici faci ce vrei. Vii, pleci, lipsești, aduci câte o femeie. Nimeni nu-și bagă nasul în treaba noastră. Plătesc imediat cu coana Matilda că îmi place casa și vecinica. Ați ascultat scenariul Lumea Bună, seria 3-a din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gip Mihăiescu. În distribuție: Simona Bondoc, Gheorghe Dinică, Eugenia Zaharia, Mariana Mihuț, Fori Eterle, artist emerit, Mircea Șeptilici, Maria Voluntaru, artist emerită. Regia de studio Crenguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Constantin Morozan, artist emerit. Dona Alba de Gip Mihăiescu. Seria 4-a, Mansarda. După o tinerețe plină de aventuri, Mihai Aspru devine secretarul marelui avocat și urmaș domnesc George Radu Șerban, de-a cărui soție, Alba Ipsilanti, este îndrăgostit. Proiectul lui Mihai de a redeschide procesul pierdut cândva de familia Ipsilanti, eliberând-o și cucerind-o astfel pe Alba, se dovedește irealizabil. Succesele mereu mai mari obținute în cariera de avocat nu reușesc să atenueze profunda decepția lui Mihai, mistuit de pasiunea sa copleșitoare.
El are însă norocul de a surprinde legătura ascunsă dintre Alba și boierul decăzut Preda Buzescu, fratele lui Tudor Buzescu, frumosul idol aristocrat ucis în duel de George în urmă cu 3 ani. Mihai închiriază o cameră alături de Preda, într-o mansardă sordidă, începând să ducă o viață dublă. Dimineața, secretarul maestrului George Radu Șerban, seara, falsul comisvoiajor Bănicel, angajat al unei firme inexistente. El speră astfel să descifreze secretul Albei și să-l utilizeze în interesul său. Iată-mă instalat în cele 2 cazemate care domină câmpul de luptă. Dimineața, tânărul avocat Aspru, secretar al maestrului Șerban. Seara, comisvoiajorul Bănicel, agent al unei firme inexistente. Dimineața, birou elegant. Seara, cămăruța asta de mansardă. Într-o parte, tusea și pașii târșiți ai lui Preda Buzescu, băierul sărăcit, decăzut. În partea cealaltă, extazele amoroase ale Irmei. E ciudat cât de bine mă simt aici, printre lucrurile astea de 2 parale. Există o legătură de sânge între mine și sărăcie. Alba a rupt-o. Va trebui să dea foarte mult în schimb, mai ales dacă se dovedește un idol confecționat. No, prostii. Totul acum este să-mi adun armele. Sunt sigur că în odaia lui Preda se ascunde secretul Albei, iar Preda are slăbiciuni. Primul, e sensibil la dovezile de stimă. I le-am dat. L-am salutat, m-am arătat umil, zăpăcit de cinste de a schimba câte o vorbă cu un boier de viță veche, ca el, și de a oferi cât un pahar de vin acru. Secundo, Buzescu e legat prin viciu de talentele Irmei. Deci Irma este capătul ghemului pe care trebuie să-l deșir. Per aspera ad astra. Calea către steaua mea trece prin patul Irmei. Nerodere-i, tată, cu trinitatea ta absurdă, virtute, onoare, destin. Ai trăit cumva și ai murit ca un prost bătrân pe front. Eu duc un alt război. Cum? Mă rog, e lipsit de măreție. Poate, dar nu de scop. Mi se potrivește. Dar ce intri fără să bați în ușă, domnul? Bănicel, frumoasă. Spui Bănicel, de parcă îi spune Franț Iosef. Păi dacă eram cu cineva în parc. Îl luam de gât și l-aruncam pe scări, Irma. Cum, ești așa mare golan? Sunt golan, dar am și bani. Nu trebuia să spui asta. Îmi place oricum, că ești băiat frumos. Nu te supăra. Mi-a povestit proprietărea sa că ai fost cu coană mare. Ce e în sticla ta? Coniac? Hai, toarnă 2 păhărele. Da. Spală întâi paharele, Bănicel. Auzi, am adus sticla special pentru tine, Irma. Ești drăguț. Te iubesc. Ba, iubești pe prăpăditul ăla de alături. Cum îl cheamă? Bunescu? Budescu? Prințul Buzescu, domnule. Ce n-ai auzit de el? Dar Buzescu Preda vede cu durere floarea României ce pe vale piere. Ce onoare pe mine să fiu vecin cu un prinț și cu o contesă. Nu, eu nu mai sunt contesă. Nici n-am fost vreodată. Însă mama a fost fiică de contesă. De asta îl primești noaptea la tine pe Buzescu? Buzescu îmi face milă. E sărache, slăbănoc. Dar vorbește fain, că mă iubește. Am fost ieri la el în cameră. Are o fotografie de la o cucoană frumoasă. Pe aia o iubește. Te-am mințit. Cucoana aia îi dă bani, nimic altceva. Aia nu-i de nasul lui.
E doamnă mare, nu ca mine. De ce îi dă bani, Irma? Ai văzut-o vreodată cu coană mare, fără secret mare? Aia nu-i femeie pentru un singur bărbat. Iar soțul-i totdeauna prost. Nu înțelege. Taci! Uite niște bani să-ți cumperi ciorapi. Pleci așa? Nu vrei să vii lângă mine? Poate diseară. Diseară vine Buzescu. Vedem noi. M-ai mințit, bănicel. Tu nu ești golan. Ești omul dracului. Vreau să rămâi aici. La noapte, contesă! Noroc, prințe! Ai bea că mai am o damigeană plină alături. Parcă te mai țin picioarele să o aduci, meșe bănice. Nu mă cunoști, prințe. Eu sunt neam de țăran, am scăfârlia tare. Că e săran se vede, da. Dar ce ăsta-i vin? Văzui că-ți plăcu. Ascultă, ai băut vreodată șampanie, drăguțule? Nu. Da. Intram la Ritz sau la Carlton cu femeie în rochii de seară, cu pielea parfumată și umerii albi. Ca Irma, contesa noastră. Ca Irma, prost mai ești. Bine. Scuză-mă, adică nu prost, nu, neumblat în lume. Adică, cum să-ți descriu eu un tip de femeie pe care nu l-ai întâlnit? Cum arată prințesele matale, prințe? Ca doamna din fotografie? Nu, lasă fotografia să nu o scapi. Cu coana nu-i pentru dal de mine, nu? Poate, nu te supăra. Frumoasă foc. Te-ai iubit cu ea, prințe? Ce femeie! Șarate! Minți! Ce, domnul Buzescu? Nu va fi pentru unul ca mine, dar nici pentru matale. Cum, nu mă crezi? Sigur că nu! Cum ar putea brațele albe să te strângă la sân? Ai buze vinete și obrazi fleșcăiți. M-ai iubit, bă! Ești un prăpădit care aduce poet. Să-mi prins! La așa prinț, așa prințesă. Bețivanule, băiat de prăvălie, țoapă! Despre mine spune ce vrei, dar despre ea... Așa e că nu te-ai atins de ea? Așa-i, domnule bănice. E o sfântă curată. Chiar dacă ea cu fratele meu Tudor. O pereche sublimă. Dacă aș vrea, ar trebui să sărute buzele mele vinete. Oricând vreau, auzi, o aduc aici și o oblig să dezbrace în fața mea. Oricând. Bea, nu te enerva. Eu țin la matale și uite, te-am necăjit. Sigur, ai să obligi, o să se dezbrace aici. Dar cum că nu pare mai săracă decât matale? O ai la mână cu ceva? Ai ghid și nu ești prost. Astfel, vezi cât e asta veche de tot, Asta e comoara mea ascunsă. Bijuterii? Nu, bănice, hârtii parfumate, scrisori. Dar multe mai sunt. Le puteam vinde angro, da, dar avea rost. Da, sunt mână spartă. Milioane să-mi fi dat și le tocam într-un an. Așa e mai sigur, nu? O rentă lunară ca un funcționar de stat. Va să zic că din asta trăiești. Dar din ce? Că fratele meu iubit nu mi-a lăsat nimic prin testament. I-a lăsat lui averea? Nu se putea. Nu e măritat cu dușmanul nostru de moarte, George, din familia Radu Șerban.
O urâm de sute de ani. Femeia e bogată? Ai, e săracă, mai rău ca mine. Mă plătește din banii lui bărbasul. Da, fratele ți-a lăsat totuși scrisorile astea. De ce spuneai că nu ți-a rămas nimic de la el? Da, sigur. Nu mi le-a lăsat. Le-am luat imediat după ce a murit înduiel. I-am furat tot ce avea în safe. Noroc că am dat mai târziu peste scrisori, că altfel muream de foame. Eu, mă, Preda Buzescu, un prinț. Ar fi fost foarte nedrept. Sigur. El cu banii, frumusețea, succesul, femeia asta. Eu care eram mai mare. Cu nimic. Dacă pricepi eu bine, femeia l-a costat capul. Da, ea l-a omorât. Cu fumurile ei, cu jocul ei de aventură, cu mănușa pe care a aruncat-o destinului. Vorbești în dodi, prințe. Eu sunt cam greu de cap. Hai, du-te, bunice, și adu damigeana elaltă. O să stăm toată noaptea să-și citesc scrisoarea. Nu, mai bine ne culcăm. Bai, să stai să că ești prietenul meu. Ce zici? Ce cucoană, prințe, cât gust pentru secret, aventură, ce pasiune pentru fratele matale. Iar bărbatul, închipuiește-ți un domnat meticulos, econom, necruțător, de are morale. Absolut. Și pe deasupra, dușman vechi al familiei noastre. Nu înțeleg de ce n-a vrut ea să fugă cu fratele matale și pe urmă să se recăsătorească cu el. Scăpa de temeri și taine. Asta nu poți tu înțelege, mănice. Uite, citește. Să facem aventura însă judecător. Ea va delimita de la sine termenul cât voi mai fi a George. Înțelegi, mănice? A exista sau a pieri după toala destinului. Câtă măreție să accepti arbitrajul întâmplării, spășind astfel anticipat orice vină. Atunci de ce spuneai că ea l-a ucis pe Tudor? A lăsat la vedere un bilețel confuz de-a lui Tudor. Soțul i-a cerut socoteală fratelui meu, care i-a răspuns răzând că doamnei place și a încercat să o întâlnesc. Dar ea se pare a negat în ultimul moment că l-ar cunoaște pe Tudor. Așa că el s-a lăsat ucis în duel. Deși ne trăgea mult mai bine decât George. Ca dovadă și-a făcut cu o oră înainte testamentul. Nici nu s-a apărat. O ia dracu de viață. O iubești și tu, prințe? Ca un nebun. Aș putea să o am. Dar atunci ar însemna să-i dau scrisoare și pe urmă aș muri de foame. Înțelegi tu, frate Băricel? Tare mi-e greu. Aiurea, prințe, un nobil ca matale. Tu ce-i faci în locul meu? I-aș mărturisi că o iubesc și i-aș da înapoi scrisorile. Atunci ea ți-ar cădea în brațe și ai avea și banii și femeia. Prostii. Aiure romanțioase de băia de prăbărie. Mai crezi tu că se mai uită ea la mine dacă îi predau cutia? Asta se întâmplă numai în cărți. Un prinț să șantajeze o prințesă? Nu-i frumos?
Cu cine stau de vorbă? Cum crede în mahala? Hai, du-te, ștrecul, că ești un prost. Nu știi cum merge lumea. Mihai, Ce-i, Lilica? un bărbat ca tine, când a prins o femeie ca mine, se îmbracă și se duce să aducă niște prăjituri. Dimpotrivă, o femeie ca tine, când află de la un bărbat ca mine că îi vine amica de suflet, se îmbracă și pleacă repede, că doar n-ar nevoie de complicații. Oh, vine voicuța? Da, s-a anunțat de ieri, peste o jumătate de oră aici. Auzi, ce idee la ea! Când să te mai caut, să mai stăm de vorbă? Să fie, deși e punctuală, tocmai azi. Oh, ce ochi are să facă să ne vadă acum? Nu, dacă vrei, pleci imediat. Nu, ferească Dumnezeu, nu suport scandalul și lacrimile. Ce facem? Ce? Să plece. Ia să o văd. Prin verdea nu se observe. Hai și care în pușcă. Acum o să pot pleca. Nu, rămâi, Lilico. Dacă bănuiești că e cineva la mine, nu se mai întoarce. E tare mândră, băicuța. Da, eu mă culc și tu faci o cafea. Bine? Poate să fie cu rom? Cum vrei tu, Mihai. Sunt prizoniera ta. Acum cine mai e? Nu știu, o fi vreun client. Băicuța sună totdeauna de 3 ori. Nu-și vrea să-ți lezezi interesele financiare. Eu trec dincolo și tu primește-l aici. De-ar fi toate amantele ca tine. Dumneavoastră aici, maestre. Bună ziua, domnule Mihai. Mâine plec și voiam să te întreb cum stăm cu cazul Păunescu. Am obținut amânarea, nu e nicio grabă. Dacă vreți să vedeți dosarul... Da, te-aș ruga. Poftiți. Da. Te-ai gândit la ceva pentru procesul Popescu-Blașca? Da, e simplu, se încadrează în posesiuni precare. Ai dosarul aici? Imediat, domnule George. Să vă fac o cafea? Da, dacă ești amabil, dar văd că dumneata ai mai băut. Chiar adineauri. Din 2 cești deodată. A fost cineva la mine. Vreo femeie? Da. Scuză-mă, nu obișnuiesc să fac asemenea glume ieftine. Mă rog, e firesc să mă întrebați. Ăsta e apartamentul lui dumitale, deci... Ăsta. Frumoasă mobilă, frumos birou, da, și covorul, și dincolo e la fel? La fel. Nu, vă rog, nu deschide. Se poate? Bună ziua, domnule Șerba. Oh, sărută mâna, Lilica. Scuză-mă, n-am știut. Voiam să văd cum locuiește domnul Aspru. Da, eu am avut o problemă cu dumnealui. Nu m-am simțit prea bine și m-am întins o clipă. Încă o dată, scuzați-mă. Eu mă duc, domnule Aspru, nu mă conduce. Cum rămâne cu cazul Păunescu? Cum ai spus, amânăm. La revedere. Vă salut. Înțelegi, Mihai? Ce să înțeleg, Lilica? Voicuța a crezut că e altcineva la tine. Nu biata Lilica. Dar cine? Alba. Frumoasa nevasta șefului mai vârstnic. Se obișnuiește, dragul meu naiv. Și atunci a telefonat, iar nobilul domn a alergat aici ca un cizmar gelos. Să mor de râs, nu alta. Păcat că nu pot povesti chestia asta fetelor. Nu, mai nenoroci. Oh, nu te speria, nu. E mai plăcut să te vizitezi din când în când decât să amuzi fetele. Să le ia dracu. Intră!
Bună seara, Bănișel. Oh, noroc plin, se Buzescu. Ce mai e nou? E, grozav ne-am îmbătat ieri. Tare e vinul tău. Da, și eu sunt cam mahmur. Noroc că-i duminică. Știi, am vorbit fel de prostii. Sper că nu le-ai dat atenție. Cum, te tem că am aflat de cucoana matale? Nu-i bai, Bănicel știe să-ți țină gura. Speram că n-ai reținut. Lasă, că și eu am luat bani de la femei când mă strângea sărăcia de gât. Capul sus, prințe. La tine mai merge. Dar eu sunt nobil. Ce ai de gând? Am reflectat mult. Bănicel dragă, ai spus ieri o chestie care mi-a intrat în creier. Care? O să-i mărturisesc că o iubesc. Și o să-i înapoiesc scrisorile. Toate. Și aia ultima în care ea îi scrie lui Tudor că dorește ca el să-l ucide pe soțul ei în duel. Da, mă răscumpăr. Nu, să nu faci asta. O să mor de foame. Sfatul meu a fost o prostie. Ai să pierzi banii și femeia. Când se vedea cu scrisorile în mână, te scuipă. Nu mă scuipă ea. E o fire nobilă, pasionată, visătoare ca mine. Îi le dau, îi cer iertare, prințe! O să mă iubesc. Tu nu poți înțelege noblețe. Îți mulțumesc totuși pentru sfatul tău. Te onorează. O idee atât de sublimă la un om atât de simplu. Da, am hotărât, îi le dau. Nu. La revedere, Bănice. Nu, prințe, nu! Ați ascultat scenariul Mansarda, seria a patra din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gip Mihaescu. În distribuție: Gheorghe Dinică, Gina Patrichi, Constantin Brezeanu, Fori Eterle, artist emerit. Regia de studio Crânguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit. Dona Alba de Gip Mihaescu. Seria a 5-a, Furtul. Tânărul avocat Mihai Aspru, secretarul maestrului George Radu Șerban, este îndrăgostit de soția acestuia și încearcă prin orice mijloace să o cucerească. Surprinzând raporturile ciudate dintre Alba și un boier de căzut, Preda Buzescu, Mihai se instalează alături de acesta într-o mansardă sordidă, unde se dă drept comisvoiajorul Bănicel. Mihai reușește să afle că Alba a fost amanta fratelui lui Preda, Tudor Buzescu, care fusese ucis de George Radu Șerban într-un duel provocat de motive obscure. Preda a furat scrisorile de dragoste ale Albei și o șantajează fără scrupule, deși este la rândul îndrăgostit de ea. El își manifestă intenția de a înapoia Albei scrisorile compromițătoare, renunțând la șantaj în speranța de a o cuceri. Acest fapt îl silește pe Mihai să acționeze imediat, pentru ca Alba să-și recapete libertatea din mâinile sale. Am aruncat vorba iurea și imbecilul de Preda s-a prins. Nu mă așteptam. S-a decis să fie nobil. Idiot. Ar fi în stare să-i dea scrisorile înapoi, ceea ce mi-ar distruge tot ce am clădit. Alba trebuie să-și recapete libertate din mâinile mele. Altfel, cine știe cum se va petrece scena asta? Sunt ca un actor nevoit să interpreteze un rol la prima lectură. Sunt emoționat. Alba, visul meu. M-am tărât pe brânci, ca reptilele și ca viermii, printr-o lume imundă, ca să-mi aflu comoara și să descoper că-i totodată și a acestui Iov Buzescu. O cutie veche de tinichea, pe care am să o fur. Sunt lipsit de scrupule? Cu cine? Cu un șantajist? Și el a furat scrisorile. De când mi le-a citit, Buzescu a devenit ciudat, neliniștit.
Stă în casă și le păzește. Trebuie să-l momesc cu ceva afară și altcineva să opereze. Cine? Bineînțeles, Irma. Eu nu pot risca un eventual flagrant delict. Perfect, perfect. Cutia, arma cu care o voi smulge pe alba maestrului George, binefăcătorul meu. Ciudat e că el a putut crede când i-a telefonat Voicuța. A putut bănui el, urmașul de domni, că sublima sa consoartă trece prin patul meu. O să zic că n-am ridicat ochii prea sus. Nu-i s-a părut imposibil. Te deranjezi, domnule Aspru? Dumneavoastră, doamna Alba, niciodată. Atunci? E prima oară de când lucrez aici, mă rog, că intrați în biroul acesta și... Sper să fie și ultima. Nu-mi place mirosul hârțoagelor. Am aflat că dumneata pledezi mâine în procesul prietenei mele, Anișoara Sava. Exact, doamnă. Vreau să câștigi. Nu pot să-mi văd prietenii triști. Voi câștiga procesul. Mă așteptam să-ți calculez câteva minute răspunsul. Să faci o pauză de efect. Un răspuns dorit de dumneavoastră nu poate fi antecalculat. Niciodată. Îmi acorzi puteri imaginare. Le aveți, doamnă. Domnule Aspru, eu și soțul meu te rugăm să iei mâine seară masa cu noi. Ne-ar face plăcere. Mă onorați nespus, doamnă. Te așteptăm la 8 și o să-mi povestești cum ai salvat-o pe Anișoara. Voi fi punctual, la 8. Servus, bănicel! Irma, ia loc, Irma. Avem de vorbit. Vrei o prăjitură? Se poate una cu frișcă, că e mai scump. Sigur. Fetiță, Da? adu-ne 2 prăjituri cu frișcă și împachetează 6 prăjituri asortate pentru doamnă. Ești prea drăguț, bănicel. Îmi place oricum. Nu-i nevoie de cadouri. Eu am inimă, nu sunt animal. Știu, Irma, ești o fată bună, dar n-ai avut noroc. Știi, m-am gândit la tine. Și tu n-ai meritat să ai o căsuță mică a ta? Taci, bănicel, hai, nu mai face glume de astea. Dar nu glumesc. Bănicel, tu nu ești nici golan, nici voiajor, nici nu te cheamă bănicel. Sigur că nu. Irma, îți propun o afacere. Afacere? Noi? Cinstită. Vorbește, domnul. Cu 100.000 cumpere o căsuță. Oh, găsesc eu și cu 80.000. Îți dau 100. Uite. Uite 50.000. E numără, ce mai aștepți? Mi-e frică. Ascultă. Ce vrei de la mine? Ascultă, Irma. Prințul Buzescu are o cutie de tutun veche în care sunt niște scrisori, cu care o șantajează pe o biată femeie. Bărbatul o omoară dacă află. Înțelegi? Femeia îți trimite banii ăștia prin mine ca să o scapi. Așa-i de ticălos, prințul? Pușlama bătrână. Dacă aduci scrisorile, îți mai dau 50.000. Nu, bănicel. Ce? Stai mare noroc pentru mine. Mare. Dar mi-e frică de poliție. Nu vreau la pușcărie. Nu-i niciun pericol, Irma. Uite o cheie pentru ușa lui și una pentru sertarul unde ține cutia. Eu îl invit în oraș, îi spun că îl prezint șefului meu, care o să-i dea o slujbă grasă, și în timpul ăsta tu intri în cameră. În 10 minute câștigi 100.000. Asta-i tot? Da. Plătești prea mult pentru 10 minute. Dar nu-s banii mei, femeia cu scrisorile plătești. Și bietul prințul? Fără scrisori moare de foame. O să-i dau și lui niște bani, după aia, ca să tacă. Și el a furat scrisorile, nu poate să se plângă la poliție. Bine, bănicel, tu nu ești golan. Tu mi-ai adus norocul. Da. Dacă cumpăr casă, mai vii pe la Irma? Sigur, Irma. Sigur. O să mă uiți repede. Și eu, dacă am casă, mă marit și mă fac femeie cu minte. Uite, peste 3 ore să fii aici cu scrisorile și primești restul. Uite banii. Te așteaptă. Du-te și fii atentă. Când plec cu prințul, nu o să afle nimeni. Bine, bănice.
Mă bucur că v-am putut servi, domnișoara Sava. O să-i spun prietenii mele, Alba, ce serviciu imens mi-ați făcut. Ați fost strălucit la bară, incomparabil. Hei, bănicel, alo! Exagerați, domnișoară, sunt un avocat oarecare. Nu, domnule Aspru. Încă o dată, mii de mulțumiri, la revedere. Sărut mâinile, domnișoară. Alo, bănicel! Nu mai auzi? Cu mine vorbiți? Cu tine, scumpul meu bănicel. Nu mă numesc bănicel, mă confundați. Dar nici n-am spus donicel, ci bănicel, constant. E o greșeală. De fapt, ce doriți dumneavoastră? Scuzați-mă, vă rog, domnule avocat Aspru, marele avocat și slujbaș al legii. Văd că v-ați revenit? Da. Să nu pierdem vremea. Aveți vreun proces, vreo ceartă cu un vecin, vreun testament de contestat? Voiam să vă solicit o consultație juridică. Vorbiți așa, domnule? Vă ascult. La ce se expune un om care a locuit undeva sub un nume fals și cu complicitatea cuiva, probabil o prostituată, a furat ceva de la un vecin folosindu-se de chei false? Va să zic că ăsta e cazul dumneavoastră. Da. Cazul mă interesează, într-adevăr. Pot să vă pun câteva întrebări? Da, desigur, stimate domn. Întâi, pentru a vă plânge, obiectul jafului trebuie precizat. Nu poți acuza pe cineva că ți-a furat aerul din cameră, un ziar vechi sau o scrisoare care nu ți aparține și cu care obțineai vreun câștig ilicit. În al doilea rând, dacă afirmați lucruri care nu pot fi dovedite serios, prin mărturia unor persoane onorabile, vă expuneți rigorilor legii pentru calomnie. Asta e bună. În rezumat, deci, vă trebuie dovezi sigure, martori buni și mai ales un obiect al delictului, precis și licit. Ce obiecte spuneați că vă lipsesc? Scrisori de valoare și o fotografie. Perfect. Vă erau adresate personal? Nu, însă erau adresate fratelui meu, al cărui moștenitor direct și legal sunt. Ce constă prejudiciu bănesc sau moral ce rezultă pentru dumneavoastră din sustragerea acestor scrisori? Erau de afaceri? Cuprindeau destăinuiri care vizau exclusiv onoarea familiei dumneavoastră? Interesează asta? În justiție numai asta. Dacă nu există prejudiciu, nu există fapt. Da, mi s-a cauzat un prejudiciu de ordin sufletesc. Nu înțeleg cum, mă rog, ați spus că aceste scrisori nu vă erau adresate personal, mă rog, în sfârșit. Trebuie dovedită paguba, obiectul delictului. Deci, le-a mai văzut cineva? Numai hoțul. Dar dacă el nu mărturisește de bunăvoie? Martorii știu de o fotografie. Vă era dedicată personal? Nu, toți știu că a dispărut odată cu hoțul. L-a văzut cineva pe hoț intrând în cameră și plecând cu fotografia? Nu. Cel bănuit de dumneavoastră a plecat cumva cu chiria neplătită? S-a dedat la vreo faptă infamantă? Ați găsit la locul furtului urme de ale lui? Nu. Dar cum ar putea explica un om cu situația lui instalarea sa într-o mansardă sordidă? Oh, domnule, justiția nu se amestecă aici. Sunt cetățeni în viața fiecărui om. Poate s-a refugiat de cineva inoportun, poate îi plăcea o cocotă nostimă descendentă de conți, să zicem Irma, pe care nu putea să o aducă în apartamentul luxos. Sunteți într-adevăr un mare avocat. Cât vă datoresc pentru consultație? Vai, nimic, de vreme ce nu putem face nimic. Mie îmi place să câștig procesele, dragul meu domn. O întrebare mai am. Vă rog. Dar îi voi căuta singur răspunsul. Cine te-a trimis? George sau doamna Alba? După ce aflu asta, o să vedem noi dacă ai câștigat partida. Câștig totdeauna, prințe Buzescu. Ieșirea e în dreapta. Bună ziua. Anunță pe doamna Alba că o caută domnul Preda. Da, imediat. Vă rog să luați loc. Mulțumesc. Domnule, doamna, v-am interzis categoric să mă căutați aici. Credeam că am fost destul de clar în discuția noastră telefonică. Nu mă puteți intimida cu suplimente de îndrăsneală, așa că vă rog să plecați imediat. Pardon, doamnă, un moment și plec. Vreau să știu dacă învoiala noastră subzistă și după isprava agentului dumneavoastră. Cum? Regret, termenul poate părea brutal, dar nu cred că a acționat din proprie inițiativă. Porfeiul acesta mai conține o scrisoare, cea mai importantă pentru liniștea dumneavoastră, care i-a scăpat. La telefon mi-ați spus că tocmai aveți de gând să-mi aduceți toate scrisorile, fără nicio condiție, când v-au fost sustrase. O mică dovadă trebuie să rămână chiar și între oamenii cei mai de onoare. Foarte elegant, n-am ce zice. Foamea nu poate fi elegantă, doamnă. Am auzit fără să vreau, ce? Domnule, ușa era întredeschisă.
Știam de mult că ascultatul la ușă una din marile dumitale calități. Ca să nu mai pomenim de celălalt. Prințe, nu știu despre ce faptele probabile vorbești. Dacă te referi la scrisorile pe care le dețineai în mod nedrept și imoral, bluful n-are rost. Căci portofeuille dumitale nu mai conține nimic, te asigur. O confirmă prezența dumitale aici, lipsită de tact, ca și limbajul speriat și incompatibil cu strălucirea dumitale de odinioară. Domnule Buzescu, pensia pe care v-am acordat-o vi se va plăti în continuare numai dacă plecați imediat și nu vă mai întâlnesc niciodată. Eu, scumpă doamnă, am venit... Doamna a fost clară, prințe. Spuneai că foamea nu poate fi elegantă. Scuzați. Sărut mâna. Don Alba. Domnule, sunteți în posesia unor scrisori care nu vă privesc. Cunoscând modul în care le-ați dobândit, înțeleg că trebuie să le negociez cu dumneavoastră. Expuneți-vă condițiile. Doamnă, tocmai mă pregăteam să vă vorbesc de aceste scrisori. Permiteți-mi să vă destăinuiesc cum am aflat de ele și de ce m-am străduit să le capăt. Domnule Aspru, mi-e cu neputință să prelungesc această convorbire. Mobilul și explicațiile îmi sunt indiferente. Scrieți prețul de răscumpărare pe o foaie de hârtie și o dați valetului. Vă rog, nu se poate. Nu încercați să-mi explicați nici măcar în scris. Nu primesc de la dumneata decât nota de plată, atât. Bine, Alba. Plănuisem să-ți dau scrisorile fără condiții, să te dezleg, să alegi liberă între mine și George. Dar luxul de a mă disprețui se plătește scump. Am să te supun. O să te frâng. Vă mulțumesc din suflet, doamna Alba. A fost o cină excelentă. Sunteți foarte amabil, domnule Aspru. Într-adevăr, draga mea. Domnule Mihai, recunosc că ar fi trebuit mai de mult să te invităm la noi. Ai observat probabil că nu ducem ceea ce se numește o viață mondenă. Eu lucrez mult. Ne închidem în casă fiindcă iubim liniștea. Știu, maestre. Lumea în care trăim n-are nimic atrăgător. E tristă și meschină. Nu seamănă cu niciuna din iluziile roze ale adolescenței. Adevărat. Se cuvenea totuși să avem cu dumneata relații mai amicale, mai familiare. Înțelegi, afacerile, studiul, munca. Da. Despre ce iluzii adolescentine vorbiți, domnule Aspru? Sunteți o fire realistă. Nu vă văd în chip de amator, de sublim sau de puritate. Nu vi se potrivește. Draga mea, e drept. Faptul că sunt util tinde să-mi anuleze dreptul la aspirație. Nimeni nu recunoaște fierăstrăului altă însușire decât aceea de a tăia lemnul, deși un artist poate cânta cu el și îl poate transforma într-o sursă de desfătare. V-am mai mulțumit pentru ajutorul dat prietenei mele, Anișoară Sava. Da, și te felicit, domnule Aspru. Ai fost strălucit în procesul Sava. Ai câștigat la Potou o cursă pierdută. De asta mă pasionează atât de mult avocatura, maestru. E singura dumitale pasiune? Aveți un vin excelent. Nu mi-ai răspuns. Nu, maestre, nu-i singura mea pasiune. Atunci? Nici femeile, așa cum sunt. Să mă ierte, doamna Alba. Dumneata nu poți fi condamnat. Ci așa cum le născocim noi. De ce atât de aspru cu ele? Femeia atinge sublimul prin fidelitate și dăruire pe viață unui singur bărbat. În lumea de jos din care am ieșit nu există asemenea femei. Recunosc că e un mediu pur, instinctual, alunecos, fără valori stabile. Asta n-am înțeles niciodată la lumea de mijloc. Cum poți tolera lângă tine o soție care te-a trădat? Probabil că timpul șterge urmele, George. Când dispar cu totul amintirile penibile, ei se pot numi iarăși fericiți. Și înțelepți pentru că au știut să găsească liniștea. Totul depinde de momentul și împrejurările care au determinat o slăbiciune, o greșeală. Doamna are dreptate. Timpul poate șterge. Blestemat asta de trecerea timpului. Prescripțiile ne-au înghițit averile. Ele au întors lumea pe dos din temelii. Au adus delăsarea, încuvințarea, moliciunea, lenea. Dar tot astea i-au ridicat și pe părinții noștri. Lenea, moliciunea au ridicat pe părinții noștri? Moliciunea celor ce le-au acceptat ascensiunea, George. Și asta e o virtute la dumneata? Anarhia în structura etică va aduce sfârșitul
Iar scăparea nu există decât prin întoarcerea totală la trecut, la aspra puritate morală a familiei și a statului. Negați dreptul femeii de a se înșela și de a fi iertată? Îi neg dreptul de a înșela, întrucât asta nu trece ca vântul fără urmă. Orice detașare, fie și de o clipă, de la virtute, constituie o alterare profundă și definitivă și o rană mortală pentru demnitatea bărbatului în cauză. Chiar dacă nu știe nimeni de această detașare... E destul că știe doar unul, complicele, amantul. Cum să suporți rânjetul lui, ironia lui interioară? Da, vă înțeleg. Îmi permiteți să mă retrag. Inflexibilitatea soțului meu v-a indispus? Nu-mi pot permite să judec ceea ce mă depășește, doamnă. Familia dumneavoastră strălucește pe un pisc unde nu pot ajunge cu experiența mea de viață unilaterală, primitivă și oarecum vulgară. Mâine vă ocupați de dosarul Aniel, da? Da, maestre. Tocmai vroiam să vă comunic că mi-am schimbat adresa. Am găsit o vilă liberă unde singur, mă rog, tot în parcul Filipescu, pe strada San Francisco, la numărul 93. Dacă aveți nevoie de mine, numărul telefonului a rămas același, se găsește în carte. Te costă mult vila? Mulțumită dumneavoastră îmi pot permite. E un loc minunat, retras și liniștit, ferit de indiscreții. Da. Ați ascultat scenariul Furtul, seria 5-a din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gip Mihăiescu. În distribuție Simona Bondoc, Gheorghe Dinică, Gina Patrichi, Gina Trandafirescu, Constantin Brezeanu, Fori Eterle, artist emerit, Cornel Elefterescu. Regia de studio Crânguța Manea. Regia muzicală Timuș Alexandrescu. Regia tehnică inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit. Dona Alba de Gip Mihăiescu. Seria 6-a, Sfârșit de drum. Tânărul avocat Mihai Aspru, îndrăgostit de Alba Ipsilanti, soția maestrului George Radu Șerban, reușește să intre în slujba acestuia ca secretar. Mihai se afirmă ca un avocat foarte talentat. El întreprinde cercetări menite să-i permită cucerirea femeii iubite. Mihai află că Alba a fost amanta fermecătorului Tudor Buzescu, ucis în duel de soțul ei în urmă cu 3 ani. Boierul decăzut Preda Buzescu, fratele celui ucis, o șantajează pe Alba cu ajutorul scrisorilor de dragoste trimise de ea lui Tudor. Cu concursul unei prostituate, Mihai reușește să sustragă scrisorile respective pe care intenționează să le înapoieze cavalerește Albei. Aceasta se crede victima unui nou șantajist și îl tratează pe Mihai cu dispreț. Urmărind să o înfrângă și să o cucerească, Mihai adoptă o tactică subtilă și complicată, sortită să-i aducă succesul visat vreme de 10 ani. Am golit scena de umbre, Alba, de vii și de morți. Chinul ăsta mi-a schimbat destinul, viața. Și iată-ne acum numai noi, față în față. A sunat în sfârșit și telefonul meu. Peste 2 ore vei fi aici. Cum se vor petrece lucrurile? Vei râde, vei plânge. Știi, înainte de a cina cu George, eram din nou înclinat să-ți dau scrisorile fără un cuvânt. Don Quixote de pe Cerna, naiv și nobil, plătind disprețul cu dispreț și retrăgându-se între 2 coperți de carte. Dar n-aș fi fost eu ăla. Maestru George își expunea convingerile, iar eu îți vedeam umerii, pieptul, coapsele lungi și îmi bătea sângele în tâmple. Lumea e făcută ca să o supun, noscete tibii. Înăuntru am rămas marinarul, hamalul, vagabondul care a rupt gratile celulei. Tot ceea ce mi-a impus vreodată noblețea, bogăția, misterul superiorității voastre și dreptul, justiția, succesul, inefabilul s-au ghemuit să-mi facă loc să trec. Iar tu ești ultimul obstacol
și sinteza celor anterioare și va trebui să te pleci. După aceea îți voi da totul, puterea asupra lumii noastre grotești și dreptul de a îmbătrâni în liniște. Să te văd cum ai de gând să lupți acum cu mine. Vă rog să urcați, doamnă. Ăsta e biroul dumitale? Da, aici lucrez. Clienții primesc la parter. Luați loc. Da, mulțumesc. Întrevederea cu dumneata a devenit imperios necesară. Altfel o evitam. Am așteptat să plece George în provincie și am venit aici. Vă sunt extrem de îndatorat. Domnule Aspru, cunoașteți scopul vizitei mele. Vreau să știu chiar acum condițiile dumneavoastră pentru a putea intra imediat în posesia tuturor acelor scrisori. Doamnă, îmi impuneți o procedură care mă dezavantajează, mai mult mă compromite. Aș dori să-mi permiteți să vă expun motivele acțiunilor mele declanșate de întâmplarea ce m-a pus la curent cu dificultățile dumneavoastră. Vă asigur că voi omite peripețiile prin care am trecut pentru a vă elibera de șantajul lui Buzescu. Dacă și asta intră în prețul scrisorilor, mă văd obligată să mă supun la orice discurs. Mă jigniți fără motiv. Sunt în casa dumneavoastră din care ați gonit slugile, venită cu un scop precis. Și găsesc inutil și ipocrit să mă împotrivesc pretențiilor pe care le manifestați. Evident, nu puteți spera să-mi interziceți și reprobările lăuntrice pe care le am. Vă ascult, deci. Cum văd, ați renunțat la poveste. Găsiți că e de prisos. Într-adevăr, ar fi răpit prea multă vreme. Pot să dau un telefon? Vă rog. Alo? Casa Sava? Cu Anișoara, vă rog. Da, draga mea, eu sunt. Nu pot să vin la 6, cum ne-am înțeles. Dar te rog, așteaptă-mă la 8. Atâta mi-acordă, 2 ore. Nu, draga mea, nu. Pentru 10 ani de zbucium, Așa. 2 ore. Peste 2 ore, marea favoare va înceta pentru totdeauna. Da, la revedere, Anișoară. Tabloul acesta e foarte frumos. Nu vreți să mi-l interpretați în viziunea dumneavoastră? O femeie spune simplu, îmi place sau nu îmi place. Bărbații iubesc subtilitățile, jocurile de cuvinte. Apropiați-vă, domnule avocat, să-l privim din același unghi. Așteptați o clipă. Aveți aici scrisorile, doamnă. Sunt toate înăuntru. Vă mulțumesc. Acum puteți veni liniștit să-mi descifrați tabloul. Adineaori am avut impresia că e o himeră a grosoloniei mele. Adică? Sincer vorbind, nu mă așteptam să veniți aici. Cum și la ce vă așteptați? Credeam că veți încredința această penibilă misiune soțului dumneavoastră. Așteptam acest semn al dezrobirii. Apariția domnului George ar fi însemnat libertatea, purificarea, înălțarea infinită a albei Ipsilant. Iertați-mi, iluziile sunt un biet burghez care a încercat să-și încropească măcar o noblețe a spiritului din cărți demodate. După acest act al dumneavoastră de autobiruință, de limpezire prin spovedanie, mă închipuiam spunându-i maestrului: acum sunteți cu adevărat fericit și eu sunt fericit că v-am ajutat. Ce greșeală! Nu înțeleg. Poftiți, doamnă, aveți aici scrisorile. Nu am dreptul să prelungesc o situație care apare ca o țiluire a unui îndemn curat pentru seninătatea conștiinței dumneavoastră, pe care o doresc strălucitoare ca și frumusețea exterioară. Da, scrisorile. Mulțumesc, domnule Aspru. Don Alba. Da? V-ați uitat pălăria.
Iar îmi spuneți, doamna Alba? De 10 ani, numele acesta îmbracă în sufletul meu o existență suprareală spre care tind. Condamnat fiind să nu ajung niciodată. De aceea, orice pată ar alunga din cer zeul meu suprem. V-ați purtat ca un adevărat cavaler, domnule Aspru. Vă mulțumesc. Trebuie să mă gândesc la cuvintele dumneavoastră. Sunt un dobitoc, un cretin sinistru, un Don Quixote ridicol de provincie. Ai pierdut totul, Don Quixote de pe Cerna, o poză romanțioasă, mor de vânt. Bună seara, domnule Aspru. Oh, bine ați venit, maestre. S-a întâmplat ceva în lipsa mea? Nu, nimic special. Ați călătorit bine? Sunt cam obosit, dar observ că ai totuși ceva pe suflet. Mărturisesc că nu știu cum să vorbesc. Oricât ar părea de ciudat. Aș dori ca în curând să încep să lucrez pe cont propriu. Da, înțeleg. Te cam grăbești, poate. Peste vreun an aveam de gând să-ți trec toate afacerile mele. Aproape m-am săturat de acest capriciu numit avocatură. Capriciu? Dumneavoastră aveți geniu juridic. Am încercat să frânez naufragiul mediului clasei mele, pe care am crezut-o în stare să revină la cârma țării. M-am înșelat. Ba mai mult, resimt și eu oboseala ei, cu care nu se poate împăca dinamismul dumitale. Slujiți o idee generoasă cu o prestanță domnească, unică în acest domeniu burghez al justiției. S-ar putea să mă retrag mai curând. Numele și cerințele rangului mă împing în altă direcție. Intrați în politică? Niciun caz. E oribilă, o disprețuiesc. În definitiv, domnule Aspru, n-am niciun drept să cer unei forțe ca dumneata să rămână în situația de subalternă. Vă asigur că nu voi uita ce vă datorez. Am motive extrem de serioase care mă obligă să vă părăsesc. Cred și știu că ești un om de valoare. Trebuie să recunosc că dacă schimbările sociale au scos la lumină și oameni ca dumneata, nu mai pot fi socotite cu totul absurde. În sfârșit, vom mai putea colabora la nevoie. Vă mulțumesc cu anticipație. Dacă vrei, eu îți pot trece chiar acum mai toate afacerile mele, afară de câteva care mă pasionează și voi încerca să le rezolv. Mă face să mă simt meschin, nerecunoscut. Dar nu e cazul, dragul meu, domnule Aspru. Te asigur că nu văd nimic nefiresc în dorința dumitale. În fine, mă poți socoti prieten. Nu vă pot spune cât am așteptat această a doua vizită a dumneavoastră, doamna Alba. Plecarea dumitale din serviciul bărbatului meu a precipitat-o, domnule Aspru. Mă surprindeți. Este admirabilă neputința dumitale de a suporta o situație confuză moralmente. Câtă noblețe. Iartă-mă că te-am jignit cândva pe nedrept. Jignirile sunt cea mai frecventă cale de comunicare între oameni, doamnă. Când s-a întâmplat, am fost fericit că v-ați oprit o clipă ochii asupra mea, fie și cu dispreț. Îți mulțumesc, scumpul meu prieten. Mi-ai arătat o afecțiune pură și dezinteresată pe care nu o merit. După întrevederea noastră, la care venisem cu gânduri nedemne, m-am gândit adânc, m-a cuprins rușine și o nevoie de purificare sufletească. Mi-e greu să înțeleg. M-aș ruga mai clar. Data trecută am bănuit tot timpul că, urmărind ceea ce dorește orice bărbat când are în mână o femeie, noblețea atitudinii dumitale m-a silit să-mi analizez viața. Nu se poate. Viața mea a fost minată de o minciună gravă. Grație unui prieten adevărat am putut roși. Soțul meu atât de sincer și bun, i-am primit dragoste fără să o merit. Vorbe.
Vreau să scap de minciună, de murdăria care îmi sufocă conștiința. Vreau să-i mărturisesc totul, să-i explic, să-i arăt scrisorile, să mă lepăd de slăbiciune și lașitate. Sunt minciuni care aduc fericire și adevăruri care distrug. Nu încerca să mă consolezi. George trebuie să știe de greșeala mea. E dreptul lui sfânt. Și mie ce rol îmi rezervați? Ca prieten ce mi-ești, te rog numai să-mi scoți un pașaport pentru Franța, vizele respective și un bilet de wagon-lit. Ai aici actele și banii necesari. Să nu mă lași, scumpul meu geniu bun. Să ne mai gândim. Dona Alba, mărturisirea și plecarea dumneavoastră imediată la Paris v-ar pune într-o situație extrem de precară, fie și din punct de vedere material. Suntem oameni maturi, nu putem ignora banii. I-am scris că vin vărului meu, Raul, care are acum un comerț înfloritor. Vinde câini de rasă. Oh. Nu râde. Nu râd. Îi cunoșteam proiectele. Curioase că a reușit. O să locuiesc un timp la el. Dar de ce așa departe? Uite, vă propun altceva. Ocupați etajul acesta. Nimeni nu va călca pe aici și nimeni nu o să știe, vă jur. Nu părăsiți arena. Generozitatea dumitale mă silește la sinceritate totală. Dragul meu, Tudor Buzescu mi-a lăsat înainte de moarte, printr-un codicil secret, 2 case și foarte mulți bani la Paris. Viața e plină de surprize, nici o clipă monotonă. Nu înțeleg. Atunci de ce ați mai venit aici după scrisori? Dar n-am venit după scrisori. Pentru dumneata am venit. Cum? Domnule Mihai. Nu știu, cred că visez. Un vis frumos? Să recapitulăm. De ani de zile ochii dumitale și uneori cuvintele, tăcerile mă guleau singura putere de care e de fapt mândră o femeie. Puterea frumuseții ei. Dona, nu ești un bărbat oarecare, iar faptul că ținuta mea reușea să înfrâneze pornirile unui om ca dumneata îmi făcea plăcere. Iar Raul, George, mama vorbeau mereu de inteligență și talent. Pe urmă m-a chinuit și m-a exasperat acea stranie plăcere de a descoperi secretul trecutului meu. Furtul scrisorilor de la Preda m-a făcut să trec în extrema cealaltă. Devenise-și plebeul vulgar, odios, pe care orice lustru moral și intelectual nu-l poate salva. Și, în sfârșit, a treia fața dumitale. Când am venit data trecută, bănuiam că nu de dragul banilor ai furat, nu, ci de dragul meu, ca femeie. Iar dumneata, Mihai, cu o noblețe splendidă, nu-mi cer nimic decât să mă purific. Am fost nebun. Îți mărturisesc că data trecută la plecare, primul meu gest a fost acela de a mă privi în oglinda mare de jos din hol. Am observat. Dar n-ai înțeles. Un avocat trebuie să fie cât de cât psiholog. Mă temeam că m-am urățit. Dona Alba, dacă nu te mai interesezi pe dumneata, adoratorul meu din umbră, că am îmbătrânit. Dar nici n-ați vrut să mă ascultați. O femeie nu poate răspunde niciodată cu un da categoric. Dona Alba, nu încerca să mă ispitești, dragul meu. Alba. Mihai. Vreau să-ți povestesc, să-ți spun totul, să mă dezvinovățesc. Nici o vorbă, Mihai. Nici azi, nici mâine despre ce a fost înainte. Nu ne vom mai gândi la nimic. Nici un plan, nici o punere în scenă. Vom merge la George și vom spune totul. Eu trecutul, iar pentru prezent va fi rândul tău. Bine. Înțelege-mă, nu mai pot relua minciuna și chinul. Îi vom spune. Vei aștepta o scrisoare de la mine. Voi aștepta, Alba. Și am primit scrisoarea după 2 zile. Să nu mă judeci, iubitule. Cândva am fost lașe, Mihai, și un om a murit. Sunt egoistă și nu mai sunt tânără. Îmbătrânesc, Mihai.
Am luat totul asupra mea. Nu i-am spus de Tudor. George a vrut să vadă scrisorile. I le-am dat. S-a încuiat în birou, a alcătuit un testament nou și s-a împușcat. Sunt la marginea abisului, dar tu să nu mă cauți. Și lașitatea și curajul meu s-au plătit cu viața altora. Asta este. O să lipsesc un timp. Plec la țară să nu mă cauți un timp. Așteaptă-mă, dragul meu, așteaptă. Și am așteptat 5 luni, zi după zi, nopți lungi, albe. Maestru a lăsat prin testament întreaga avere Albei, dorindu-i să rămână veșnic frumoasă. Prințului Raul i-a lăsat 500.000 de lei, doamnei Smaranda una din moșii, cu rugămintea să aibă grijă de pomenirea lui creștinească. Iar mie toată biblioteca lui juridică, recomandându-mă clienților săi să aibă nemărginită încredere în talentul și onestitatea mea. Toamna târziu, după 5 luni, Alba s-a întors și m-am dus să o văd. În fostul birou al maestrului ardea o lumânare groasă, îmbrăcând colțurile în umbră. Alba a intrat în mare doliu. Am zărit-o întâi în cadrul oglinzii ca într-un tablou. Îngerul care chemase de 2 ori moartea. Alba. Mihai, te uitai în oglindă? Nu e bine lângă o lumânare care arde pentru un mort. Lângă dumneata nu va fi temă de nimic, niciodată. Și niciodată nu voi uita că m-ai îndepărtat într-o împrejurare cumplită, de care eram direct răspunzător. Sigur, domnule moralist, care ai jicnit grav orgoliul meu de femeie și ai ucis un om cu preceptele absolute și cu gesturile dumitale mari. Uită-te în oglindă. De ce ai ridicat vălurile negre asupra mea? Ca să te temi. Mă tem. Mihai, Alba. Nu mai o sărutare. Atât. Asta să-ți ajungă până la sfârșitul doliului. De mâine ne vedem doar în prezența mamei. Am făcut socoteala. Mai ai de așteptat 7 luni. De atunci aștept să treacă săptămânile. Un hiatus pe care nu-l înțeleg. Sfârșit de drum. Da, ar fi o iluzie să-mi închipui că voi mai începe vreodată altul. Și nici n-aș vrea. Ea, Alba, nu este bună, nu este rea. E un destin deviat de care am devenit răspunzător. Nu mai aud de mult urletele lupilor. Aud uneori o muzică săltăreață de circ. Și aștept. Ați ascultat scenariul Sfârșit de drum, seria 6 din dramatizarea radiofonică a romanului Dona Alba de Gip Mihaescu. Distribuția serialului a fost următoarea: Dona Alba, Simona Bondoc, Mihai, George Dinică, George Radu Șerban, Fori Eterle, artist emerit, Raul, Mircea Șeptilici, Voicuța, Mariana Mihuț, Irma, Gina Patrichi, Preda Buzescu, Constantin Brezeanu, proprietarea sa, Maria Voluntaru, artistă emerită, Smaranda, Eugenia Zaharia, Munteanu, Gheorghe Oprina, domnișoara Sava,
Gina Trandafirescu, tatăl Nicolae Antoniu, maiorul Vasile Florescu. În alte roluri, Cornel Elefterescu, Nicolae Crișu, Chiriță Dumitrescu, Pompiliu Rădulescu, Gheorghe Pufulete, Mircea Medianu, Paul Nadolski. Povestitor, Dinu Ianculescu. Regia de studio, Crânguța Manea. Regia muzicală, Timuș Alexandrescu. Regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.